un articol care l-am publicat inițial în Historia, se refera de la asasinatele de la Jilava și moartea profesorului Iorga, procesul asasinilor. Și pe scurt o să fac o referire la, prin introducerea în această problematică a asasinatelor din zilele 27 noiembrie, 26 spre 27 și 27 noiembrie. Și apoi despre implicarea Poliției Regionale, a Corpului Muncitoresc Legionar și, sigur, firul evenimentelor legate de moartea lui Nicolae Iorga și, sigur, în final, ceva despre condamnarea asasinilor. Mâine putem dezbate pe larg și problematica asta. De ce mi s-a părut important contextul în care discutăm? Pentru că se vorbește despre moartea lui Nicolae Iorga, uneori ruptă din contextul evenimentelor, alteori cu referiri foarte puține și foarte scurte, și în condițiile astea este greu de înțeles de ce și cum s-au întâmplat aceste lucruri. Este vorba de această fatidică zi, să-i spunem, și noapte, 26 spre 27 noiembrie, apoi ziua de 27, când au fost asasinate 70 de persoane, lideri politici și militari, membri ai structurii informative de ordine și siguranță, justiție, din care 64 de persoane se aflau arestate în închisoarea militară Jilava, celelalte au fost asasinate la prefectura poliției, iar în pădurea Snagov și Strajnic au fost asasinați economistul Virgil Magioraru și marele istoric Nicolae Iorga. Între victime, pe lângă cele pe care v-am spus, figurau, după cum unii știu foarte bine și au și cercetat și cunosc problema, Mihail Morozov, Nichi Ștefănescu, generalul Ion Blegiu, generalul Arceșanu, generalul Gabriel Marinescu și alții. Marele istoric, care era și președintele Academiei Române, a fost ridicat de la vila de la Sinaia în după amiază de 27 noiembrie 1940, sub pretextul că urmează să dea o declarație la prefectura Poliției Capitale. În aceea zi, fostul profesor universitar, atunci așa era, și ministrul Virgil Magioraru a fost ridicat de la domiciliul său din București sub același pretext. Primul a fost găsit asasinat în comuna Strajnic cu Prahova, iar al doilea în pădurea Snagov. În același zi și alți miniștri demnitari ai statului au fost ridicați de la domiciliu cu intenția de a fi uciși. Sigur, unii dintre ei, cum arată și evenimentele de atunci, au scăpat datorită intervenției a locotenent-colonelul Alexandru Roșianu, în acel moment subsecretar de stat al Ministerului de Interne. Au fost uciși și comisarii Paul Voinescu, Nicolae Suciu, Nicolae Gheorghe Ralet, Alexandru Davidescu, Ion Dumitrescu. Printre cei uciși în beciurile prefecturii au fost cei enumerați. Și acum, reluând firul evenimentelor, explicația este actul de răzbunare al mișcării legionare față de acești demnitari, sigur, neintervenția organelor de stat care erau în funcție și existența Poliției Legionare și a Corpului Muncitoresc Legionar. Poliția Legionară era o poliție paralelă a mișcării care activa în subordinea mișcării, iar Corpul Muncitoresc Legionar era un corp creat din sau prin mijloace care asimilau o serie de muncitori luați din fie din
mișcarea comunistă, fie din sindicate, și care erau trecuți în rândul acestui corp și folosiți în diverse scopuri, de la intervenții și lupte de stradă la genul acesta de intervenții care însemnau asasinarea unor lideri din alte partide sau demnitarea statului. Desfășurarea evenimentelor, ca și tentativa de asasinat, toate acestea au fost rezultatul unor acțiuni criminale, în mod deosebit pe acest mobil politic. Mobilul politic a existat și, sigur, acest lucru a fost cercetat de către un parchet și există o carte publicată, Asasinatele la Jilava, Snagov și Streajnicul, în care sunt prezentate în amănunt și pe larg depozițiile martorilor, evenimentele în derulare și condamnarea asasinilor. Am selectat câteva aspecte din rechizitoriu, din prezentare, în care s-au stabilit cu suficiență probe asasinarea profesorului Iorga, faptele fiind următoarele. Ridicarea profesorului Iorga de la vila sa din Sinai a avut loc în seara de 27 noiembrie, orele 17:30. Ea a fost efectuată de o echipă de 5-6 legionari veniți din capitală, astfel cum însuși asasinii au arătat în momentul ridicării. Cadavrul profesorului Iorga a fost găsit în dimineața zilei de 28 noiembrie 1940, orele 7:15, la 1 kilometru de comuna Streajnicul, la 15 metri de șoseaua Streajnicul-Ploiești. Martorii identifică 2 asasini care au luat parte la asasinarea profesorului Maggiaru, deși a profesorului Maggiaru și a profesorului Iorga. Despre aspectele legate de, sau dovada necontestată a prezenței lui Traian Boieru în ambele asasinate, există în această carte, în capitolul 4 al rechizitorului, în care se arată dovada necontestată că Traian Boieru, după ce a fost părtaș la asasinarea lui Virgil Maggiaru, a luat parte și la asasinarea profesorului Iorga, reiese din toate împrejurările pe care vi le-am înșiruit, precum și din interesanta expunere pe care martor Marin Stănescu o face cu privire la convorbirea pe care a avut-o cu fostul secretar general al Institutului Național al Cooperației din București, la restaurantul Continental, nu cu mult timp după săvârșirea asasinatului. E vorba de fostul prefect, care se spune că ne-a informat în cursul convorbirii că l-a întrebat pe Traian Boieru dacă ce l-a determinat să ucidă pe profesorul Maggiaru. Iar acesta a răspuns: nu știu nimic, zâmbind cu șiretenie, deoarece în seara de 27 noiembrie m-a înculcat la ora 9. Acesta a fost răspunsul. Sigur că putem discuta despre Traian Boieru și mâine, despre rolul lui. Trebuie să închei cu faptul că a fost pronunțată sentința și executarea asasinilor. La 9 iulie 1941, Curtea Marțială a Comandamentului Militar al Capitalei, sub președinția președintelui colonel magistrat Vasile Gelep, a început dezbaterea procesului privind asasinatele săvârșite la Jilava. În cadrul acestui proces au compărut și acuzați pentru crime din acea noapte de la Prefectura Poliției Capitale și din pătura Balota, Lăsia,
precum și asasinatele profesorului Iorga și Maggiaru. Cercetările au durat până în 21 iunie 1941. La data de 21 iunie 1941 a fost dată ordonanța definitivă în cauza asasinatelor, iar pe 22 iulie 1941 s-a pronunțat sentința. Au compărut în fața curții 17 acuzați, au lipsit 21, 20 dispăruți. Dintre cei 20 acuzați, 20 au fost condamnați la moarte, 5 la muncă silnică, 6 la 10 ani și 5 au fost achitați. Printre cei condamnați s-au aflat Ștefan Zăvoianu, fost prefect legionar al poliției, Romulus Sopriș, fost chestor legionar, Constantin Orășanu, ajunctul lui Zăvoianu, Tudor Dacu, informator al Poliției Legionare din Prahova, Eremia Șocariu, chestor șef al Poliției Legionare. Vă enumer aceste nume ca să vedeți ce funcție au avut sau unde erau ei prezenți. Deci, e vorba de Poliția Legionară, care a executat cu sânge rece acești demnitari ai statului. Despre acuzații și persoanele implicate putem dezbate foarte bine pe ideea de mâine a raportului sau legăturii între legionari, mișcarea prin Corpul Muncitoresc și Poliția Legionară și asasinatele care... De ce dăm această dimensiune? E vorba de asasinatele, nu uciderea doar a profesorului Iorga sau a profesorului Maggiar. E vorba de asasinate. E vorba de Jilava, unde demnitari au fost împușcați, e vorba de cei 2 marți profesori savanți și e vorba și de alți lucrători ai statului, da? Adică polițiști adevărați au fost executați. E vorba de Nichi Ștefănescu, știe și colegul Alin, personalitate, e vorba de Mihail Morozov. Iarăși. Și sigur, fiecare caz are povestea lui, putem discuta separat. Da? În cartea respectivă sunt prezente dovezile, sentința și execuția care a fost. După mine, lucrurile pot fi dezbătute, cum a fost pronunțată, dacă a fost pedepsa suficient normală, dacă a fost un răspuns corect și sigur jocurile politice care au fost, au urmat, pentru că ne aflăm în perioada statului național legionar, da? Ce a urmat, știm, da? Ce guvern s-a instaurat, ce s-a întâmplat cu mișcarea, cum a ieșit Sima cum a fost scos Sima, cum a plecat. Deci avem o posibilitate să discutăm și să răspundem la întrebările respective. Vă mulțumesc și vă invit la discuții. Bine.